Salut și bine v-am găsit la un nou video, un video în care vreau să vă povestesc despre acest root Congo, de fapt toată familia lor de ruți sau cum ar trebui să le zică lumea. Eu zic să le ziceți buți, chiar dacă și-au pus numele rot. Deci știți și voi că există un grup, Metin 2 România, care nu mai are niciun admin, adică toți adminii au plecat și a rămas serverul fără niciun admin. Uitați să vedeți ca să fiți siguri. Ei, și au început 3 sau 4 oameni, nu știu exact numărul lor, să-și facă damblaua pe aici. Unul dintre ei e root Congo. Din ce am înțeles eu sunt ceva membri ai staffului de pe Metin 2 AV și deținătorul Metin 2 AV este printre ei. Din punctul meu de vedere sunt doar niște copii foarte penali, pentru că o să vedeți în imaginile următoare despre ce vorbesc. Deci ei tot postează pe grupul ăsta, grupul e foarte activ și tipii ăștia tot își fac reclamă la Metin 2 AV, amenință că dau toate celelalte servere care sunt postate pe grup jos, că o să le pice și că o să-i flodeze pe toți cei care nu-i susțin. Uitați că pe grupul ăsta toată lumea, deci absolut toată lumea e împotriva lor. Uite, root irlandezul. N-abă căcaților și poză cu mine, faceți comparații, oricum voi sunteți urâți ca foamea tot și dacă vă prind vă zăpăcesc cu bătaia. Și aici o poză cu Lazar Angelov. Cine e Lazar Angelov? E un fitness model foarte cunoscut internațional și omul s-a gândit să se dea și el Lazar Angelov. Un copil, deci un copil încearcă și el să pară șmecher și se dă Lazar Angelov. Bă, măcar dacă găsea o personalitate care nu e chiar atât de cunoscută, dacă pui unul dintre cei mai buni fitness modeli, na, lumea se prinde destul de ușor. Așa, uitați aici, reclame la server, ia uite, root Congo, Metin 2 AV în continuu, spam în continuu, deci spam din 10 postări, 8 sunt de ale lor. Așa, după am văzut mulți copii urâți la viața mea, dar ăsta îi întrece pe toți, e cel mai dezastru dintre tot. Și a pus poză cu un tip, cred că îl înjura sau ceva de genul, dar sincer, na, omul e ok, adică arată ok, cum el, destul că el cu ceilalți își pun poze din astea. Aici uitați poză iar cu altcineva și un tip la comentariu a găsit poza pe cancan.ro, deci din nou. Iar ăsta fiind root Congo, iar root irlandezul și-a pus poza de mai devreme cu Lazar Angelov, deci el comentează de alții și permite să comenteze de alții când el nu poate să pună măcar o singură poză cu fața lui. Așa, continuăm, uitați, root Congo, deci de aici ați înțeles. Am făcut și eu niște printuri care să vă dovedească anumite chestii. Haideți să le citim, o să le vedeți pe ecran acum, ne uităm la ele. Bună seara metinar, de azi încolo vă anunț că aici pe grup o să se vorbească doar de Metin 2 AV. Grupul fiind, cum am spus, fără niciun admin, adică nimeni nu e în postura să spună, bă, postăm decât aia pe grup sau să pedepsească membrii care fac spam. Regulile trebuie respectate, nu aveți voie să faceți reclamă la Metin în afară de Metin 2 AV. Metin 2 AV fiind un server care are 70 de jucători în orele bune, în orele de vârf are câte 70 de jucători buni, o să vedeți print mai încolo. Nu aveți voie să vorbiți de alte metine decât de Metin 2 AV, atât. Atenție, cine nu respectă regulamentul va fi sancționat cu flood la net 2 zile. Băi, ești un nebun? Să dai tu flood la net așa la toată lumea, deci sunt 18.000 de membri în grup, ținând cont că 90% sunt împotriva ta, dai tu poate chiar 99% cred, restul de 1% fiind ruții. Așa, deci dai tu flood la toți ăștia, pe sincer cu calculatorul tău Pentium 2 sau ce calculator ai tu acolo, nu cred că reușești să dai flood nici măcar la 1, dar la 17.000 de membri. Sau 18.000 cât are grupul. Așa, serverele găsite pe grup vor fi sparte, plus bazele de date o să le postez pe grupul Rot România. Sper că m-am făcut destul de clar. Aici avem de a face cu un hacker, deci tocmai l-ați văzut că e un hacker foarte experimentat, o să vedeți în dovezile următoare cât de bun e și cât de bine se pricepe la spart servere. A spart un singur server și l-a spart doar pentru că avea datele de logare rot și parola aia clasică de la început, 1, 2, 3, 4 sau ce parolă e pusă pe navigat la început. Așa, continuăm următorul print.
uitați, aici se certau unii la comentarii și nu, a pus tipul ăsta poză pe Metin 2 România cu Metin 2 AV, când se certau ei la comentarii și Ruth Congo spune: nu o să ai în viața ta că player are Iuli pe server, jucători conectați 73. Deci, e un record, frate, 73, din care numai ruții ăștia sunt, cred că 20. Așa, continuăm. Aici, ce ați văzut mai devreme, și-a pus poză el cu Lazar Angelov, adică, omul, deci din toate personalitățile pe care putea să le aleagă, sunt unii care fac bodybuilding și nu sunt cunoscuți, adică putea să caute pe net o poză dacă chiar vrea să pară șmecher sau așa, să caute pe net o poză care nu e chiar așa ușor de găsit, dar chiar să pui tu Lazar Angelovic și mai pune poză cu Arnold Schwarzenegger și îi spune: ăsta sunt eu. Sincer, deci cam aia e comparația. Sau să pună poză cu Justin Bieber, să spună că ăla e el. Așa, continuăm. Deci de aici se vede cât de deștepți sunt ei. Din punctul meu de vedere sunt doar niște rupți. Nu am avut nicio altercație cu ei sau ceva de genul, dar pur și simplu astfel de cretini nu pot exista pe un grup de Metin, un grup al anului 2016. Sincer, mai vedeam specimene din astea pe la începutul internetului, acum 8-9 ani, să zic, pentru că lumea nu știa cu ce se mănâncă internetul și mai apărea câte unul care, de exemplu, lua o poză cu o mașină, se lăuda că e mașina lui și așa. Dar acum lumea are acces nelimitat la informație și e foarte ușor, frate, să vezi când cineva te minte pe față. Continuăm. Deci, referitor la cât de bun e el ca ca hacker. Deci, e atât de bun încât a intrat pe un grup Team Crackers și întreba lumea cum bag o arhivă de flood într-un root. Că a încercat să bage în /root și a șters-o. Și aici zicea un tip că are numele și root, e penibil. Deci atât de bun el ca hacker. Sincer, e foarte bun, gândiți-vă, adică omul nici nu știe cum să mute o arhivă de flood într-un root. Într-adevăr, nici eu nu știu, nu mă dau cunoscător în chestiile astea, dar arhivă de flood într-un root, presupun că e oricum o chestie de bază, din moment ce fac mișto și aia de jos de el, dar eu nu mă dau hacker, frate, asta se dă hacker și nu știe să facă o chestie din asta de bază. Așa, continuăm. Aici, când își face el reclamă, deci acum aproximativ o oră la momentul filmării. Deci acum aproximativ o oră, așa, el cred că a pus 100 și ceva de postări pe grupul ăla, ați văzut și voi când am derulat la început, 100 și ceva de postări cu Metin 2 AV, frate. Deci e atât de disperat să facă vizionări, să facă jucători pe serverul lui și sincer e un server praf. Chiar a postat mai multă lume că merge kick hack-ul și se dau unii afară pe ceilalți, ceva de genul. Hai să vedem în continuare. Aici poză când îl arată pe tipul ăla, dar tipul ăla adică arată ok, frate, ca orice om, doar nu... Și că n-a văzut el copii mai urât în viața mea. Mamă, frate, dar unde-i sta, mă, tu? N-ai oglindă în cameră să te vezi? Așa, mă, continuăm aici. Și am ajuns la poza de început. Cea în care acest specimen zis Ruth Congo încearcă să le spună celor să facă ce vrea el. Să nu se mai posteze altceva, ia să vedem dacă s-a mai postat ceva între timp. Deci dau aici un refresh la pagina, ia să închid și paginile astea la alte două. Metin 2 Twix down. Deci ce ziceam? Ca să dai, deci a arătat că a dat site-ul jos. Deci ca să dai un site jos, sincer, cauți pe net root, nu de ăsta de flood. Cauți un program de flood, sunt cred că sute de mii de programe de flood gratuite pe net și trebuie decât IP-ul. IP-ul cum îl afli, cauți pe net site IP și pui acolo site-ul și îți dă IP-ul site-ului și tu după decât dai flood. Dacă ai un calculator, e imposibil să nu reușești să închizi un site din ăsta decât dacă site-ul are protecție sau ceva. Dar fiind un site mai slăbuț, adică bine, nu știu cât de cunoscut e Twix, dar vreau să zic, adică gen nu are protecțiile de la Facebook sau ceva de genul, că acolo n-ai cum să dai flood indiferent ce faci.
Down, iar ziceți că nu pică firma A. Deci, cum am zis, el folosește un program de la de float de mâna a treia și încearcă să dea float. Vând cățea nu știe să facă prea multe, știe să sugă, așa să ia muie de la Iulia, vând că e mai urâtă ca foame, au vând la prețul de 1 leu. Bă, și ce vreau să vă mai zic? Bă, frate, aici se ia de Lux, că Lux a făcut un video când a văzut de aseară ce fac ăștia pe grupul ăsta. Așa mă, și încă ceva. Bă, deci ăsta, Ruth Congo, era o tipă, nu știu, tot îi făcea reclamă la o tipă că și-a găsit gagică pe net, că ia uitați-o cum arată, că nu știu ce, că abia așteaptă să se vadă, că e îndrăgostit până peste cap de ea. Doamne, frate, deci ce copil cretin să fii, mă, să postezi așa ceva, adică gen a găsit un profil de Facebook, nu știu dacă era profil real sau așa și era o tipă și tot dădea Facebook-ul tipei alea și spunea că s-a îndrăgostit de ea, că abia așteaptă să se vadă, că e îndrăgostit până peste cap, că se lasă de float că e îndrăgostit. Doamne, bă, deci când am văzut nu mai puteam, frate, râdeam în continuu. De acolo se vede cât de avansați și cât de periculos sunt oamenii aceștia. Adică ei n-au avut o gagică la viața lor, din moment ce se lăuda cu un profil de pe Facebook al unei fete pe care nici măcar n-a văzut-o în realitate o singură dată, adică n-a văzut-o deloc. Și deci, na. Aici lumea e ridiculă, cum se spune, mă? Bă, fac mișto de echipa ROT, pentru că merită. Și mai sunt postări, dar nu mai stau acum să le caut pentru că m-am lungit destul de mult cu clipul. Deci sper că ați înțeles care e faza cu acești ruți și buți sau cum le-or zice lumea. Clipul ăsta a fost doar pentru a vă arăta și vouă ce fel de lume există printre voi, ce fel de copii pot exista printre voi. Să aveți mare grijă pentru că poate cunoștințele voastre pot ajunge la fel. Nu știu, mă refer de exemplu dacă aveți prieteni copii, deci aveți mare grijă să îi învățați să se comporte și așa, pentru că, sincer, tipul ăsta nu are nicio treabă cu flow-ul, nu e nici din Anonymous, nu e din nimic și încearcă să pară și șmecher. Oricum, sper că ați înțeles, clipul nu este un pamflet, adică o zic la modul foarte serios. Deci tot ce am zis până acum a fost la modul foarte serios. Tipii ăștia, sincer, din punctul meu de vedere, sunt mai mult decât penibili. Oricum, vă las pe voi să vă dați mai departe cu părerea. Aveți secția de comentarii mai jos. Eu am fost Solozor. Dacă puteți să mă ajutați pe mine să vă abonați la canalul din descriere, canalul meu nou pe care postez alte jocuri în afară de Metin. Și totuși sper că v-ați distrat prin aceste printuri și dovezi pe care le-am arătat. Eu chiar m-am distrat când le-am văzut, să citesc ce poate omul ăla să spună, de fapt oamenii ăia, că sunt mai mulți. Și cam atât. Deci eu am fost Solozor și vă urez tuturor multă baftă.